Bună ziua, la cerința clienților vă fac un filmuleț cu Portal Toyo 2021 pregătit pentru vânzare 2022. Cum v-am obișnuit în fiecare an, încercați să vă fac să înțelegeți că producem pom fructiferi și viță de vie, nu cumpărăm și vindem. Și se poate să primim și comenzi pentru să altoim la comandă diferite soiuri care le doriți. Noi astăzi altoim Portal Toyo de corcoduș. La cerința unui client, dorește niște prun anașpet. Perioada de coacere la acest soi de prun este în august, sfârșit de august, început de septembrie. Pruna rotundă, foarte verzuie, foarte gustoasă. Și o să urmeze să vă pregătesc și să vă prezint mai exact și soiurile altoite pentru 2022. Așa. Aici avem plantația, partea din stânga mea au fost altoite. În care o parte din Portal Toyo de corcoduș s-a altoit cais, diferite soiuri, prun, în care centenarul, darjanul, prezidentul, anașpetul, care sunt acum cu el altoit, Moș Mândru, Florina, Bode Iepure, Ida Red, Ionatan, Cacireș, Regina. Partea de aici o să băgăm niște soiuri mai speciale, mai timpurii. Între ele o să fie și Cordia, Ferovia, Burlat.
scos un filmuleț cu vița de vie. Adică, după cum se vede, veți vedea și dumneavoastră, avem 1, 2, 3, 4, 5, 6 parcele, ori 6 rânduri, undeva la 600, 550, 600 pe fiecare rând. Ne ducem undeva pentru anul 2022 la 20-25 de mii de bucăți altoite. Pentru vânzare rămâne undeva la 20.000, mai sunt și pierderi. Și o să revin cu celelalte soiuri. Aștept pe cineva să-mi trimită niște soiuri foarte bune de cireș. Foarte puțin vișin, nu foarte mult. Da, pentru cei interesați, vă luați aici și numărul telefon 0734 048 654. Mă numesc Ganea, din partea Buzăului. Știu că v-ați luat, majoritatea au luat, cum se spune la noi la țară, țeapă, nu știu la dumneavoastră la oraș, dar nu toți suntem la fel. Și m-aș bucura să putem să colaborăm, să fie o colaborare bazată pe respect, pe bun simț și să ne gândim că toată lumea muncim și nu e normal să ne facem în cantitate foarte mare, mai și vindem, mai vindem și la angro. Asta e, trebuie să scoatem bani. Ce scoatem de aici, băgăm și în celelalte, scoatem dintr-o parte, băgăm în alta. Nu e foarte mare câștig, dar e pasiunea pentru așa ceva și asta ne leagă cel mai. Dacă faci ceva cu plăcere, ai și randament. Cât dă puțin acolo, cât e. Da, vă mulțumesc și o să revin cu alte filmulețe, cu alte soiuri care o să le altoim când o să începem la cireș, la păr. Da, mulțumesc, o zi bună să aveți!